tanzion torpedo. Tu și domnul, știi că invitatul lor e mâine în gura tuturor. Spune-mi că nu ești curios. Tu și bun găsit, oameni buni, milionari de la miezul nopții. În această seară putem spune că emisiunea a debutat cu vreo 10 minute în culise, minute în care ne-am distrat copios pe soarta noastră, care este, cum să zic, deplorabilă, a noastră, a cetățenilor acestei țări, dar românul este neîntrecut în a face haz de necaz. Invitații în această seară sunt domnul Traian Băsescu, încă ministrul transporturilor, și domnul Liviu Mihaiu, încă redactor șef adjunct politic la Academia Gațavencu. A spus încă pentru că ziceam că ne amuzăm copios, nici n-am citit bine ziarele și în evenimentul zilei o știre sună cam așa: pentru a fi înjurat doar o singură dată, ministrul Traian Băsescu pregătește o listă de destituiri în bloc. Trebuie să vă aduc aminte că lista asta a destituirilor a fost deschisă aproape imediat ce a fost instalat domnul ministru și ea, după cum vedeți, continuă și astăzi. Totul este să fiu atent și pe lista aia să nu fiu scris și eu, știi, să semnez. Îmi dați voie, spune, surse din cadrul Ministerului Transporturilor au afirmat că printre alții pe lista lui Băsescu, deci da, lista lui Schindler, parcă au mai fost câteva liste de astea celebre. Lista lui Vadim, lista Rușinii. Lista Rușinii, acum urmează lista lui Băsescu. Deci se află Ovidiu Trechioiu. Dumneavoastră spuneți demis după ce în timp ce spun eu. Ovidiu Trechioiu. Nu-i cel puțin nu-i să afle oamenii de la televizor. Dar dacă a venit vorba de Ovidiu Trechioiu, nu-i vorba de nicio destituire, ci de desființarea instituției pe care o conduce. Deci, domnule Trechioiu, vi s-a desființat instituția, aflați la această oră destul de târzie. Valentin Iliescu, directorul general al Agenției Naționale a Zonelor Libere. Deci eu nu știu cine face aceste speculații, nu mi le asum. Da. Nu, le citesc așa ca să știe oamenii, că oricum citesc mâine în ziar. Și aici e o precizare interesantă la Agenția Națională a Zonelor Libere. Soțul deputatei PDSR, Agata Nicolau. Deci e clară treaba. Andrei Tincă, directorul general al Direcției Aviației Civile. Ăsta trebuia de mult și eu am zis. Nu, domnul Țâncu, mă, deja... Tincă, să știți. Nu, e deja demisă. Domnul Țâncu, nu, a fost transferat din Ministerul Transport. Deci Țâncu, e o greșeală aici pentru domnul Cristoiu, e Tâncă trecut. Gheorghe Dobre, director general al Direcției Generale de Management, prezent, strategie și interes, și Ion Oprițescu. De fapt, nu are importanță dumneavoastră, o să hotărăți dacă pe cine demite și nu. Spuneți-mi, care este atmosfera în Ministerul Transporturilor? Am auzit că oamenii merg cam așa lipiți de pereți. Nu, cred că se exagerează, dar oricum este normal să se simtă în instituție că acel spirit de disciplină specific transporturilor, la noi nu e nici Ministerul Culturii, nici Ministerul unde se filozofează mai mult. Aici lucrurile sunt exacte, precise și merg după regulamentele de transporturi. Așa că... Ați trăiat în carne vie, domnul ministru, până acum? Nu. Sincer? Nu, nu. Dar ce ați făcut? Am făcut acele schimbări care... Curățenie. Se justificau prin nevoia de promovarea unor specialiști foarte buni, fără să țin cont de culoarea politică a celor pe care i-am numit. Și nici de a celor pe care i-am destituit. Da, ați destituit, în orice caz, ați destituit câțiva. Adică, țin minte, în perioada aia, în presă, în fiecare zi apărea la Ministerul Transporturilor o nouă destituire. De fapt, soluția pe care o sugerează evenimentul zilei e chiar că cea mai să fiți înjurat o singură dată. Așa, înjurat toată ziua. În orice caz, schimbarea trebuie făcută. Da. Liviu, l-a înjurat vreodată până acum pe domnul ministru? Nu, domnul ministru nu l-am înjurat, pentru că știu foarte bine că cât am mers eu cu trenul, domnul ministru era în opoziție. Și apoi, totuși, eu am ieșit din mentalitatea asta de a cere butelie ministrului și președintelui. Nu poți în cel mai rău caz să cere un semnal de la de alarmă. Deci cel mult, să zic așa, l-am înjurat pe directorul SNCFR, care, din câte știu, această înjurătură a mea a și avut rezultate, pentru că a fost destituit. Dom'le, dar și nașii erau pedeseriști? Nu se poate spune. Da, se poate spune că 45% din nași erau pedeseriști, ca să zic așa.
Erau nașii pedeseriști, domnul nu, ministru? Nu, nașii în transfera omului de rând. În fond, conductorii sunt niște oameni de rând, care câteodată trebuie să le cerem corectitudine absolută și un dram de politețe, pentru că altceva nu prea putem oferi călătorului în ziua de azi. Vedeți și dumneavoastră cum sunt vagoane și depreciate și nereparate și în toate felurile. Deci, măcar atât. Spuneți-mi, domnul ministru, în ultimii 5 ani de câte ori ați mers cu nașul? Că tot a zis că nașii sunt din popor. Sincer. N-am mers niciodată, că am beneficiat de legitimație de parlamentar, ceea ce m-a scutit de nevoia de a plăti. Dar înainte de a fi parlamentar ați mers cu nașul? Nu, am mers cu vaporul. Nu. Și înainte de a merge cu vaporul, trebuie să recunosc că mergeam cu nașul în studenție, dar asta am făcut-o toți. Însă atunci era o chestie de 3 lei, știi, să mergi de la București până la... Eu aș putea spune că ați început să sabotați Ministerul Transportului încă de mic, încă de mic, și n-ați fost stârpit. Liviu, ai o întrebare specială pentru domnul ministru? Dar să fie de bine întrebarea, nu să nu-i pui întrebările. Nu, cum vă spuneam înainte de a intra în emisie, ne-am cam săturat de păruială în ultimul timp, cel puțin noi, din cei din presă, așa că e cazul să mai discutăm și omeneste despre treburile țării. Da. Care ar fi, domnul ministru, cea mai importantă treabă a țării în momentul ăsta? Eu cred că cea mai importantă treabă a țării ar fi ca guvernul să ia decizia liberalizării totale a prețurilor, pentru simplu motiv că nu mai există resursă financiară. Ca să nu ne mai chinuim atât. După părerea mea, cu scuzele de rigoare, că îmi permis să abordez un subiect economic, deși nu sunt economist, dar văzând în ce parametri se discută resursele pentru bugetul de stat, cred că nu avem mai mult de 2-3 luni ca să ajungem în situația Bulgariei. Ori în astfel de situații nu mai e decât o singură soluție: pâinea, liberalizare totală și 2 metri. O ușoară subvenție la niște alimente de bază, lapte, pâine, și asta atât cât încă mai este posibil. Pentru că bugetul de stat este deja consumat de anul trecut în proporție de 25%. Când se vor scumpi transporturile pe calea ferată? Și cum? Când? Spuneți-ne să știm și noi ce facem. Foarte curând, dacă ar fi o opțiune strict tehnică, ele ar fi trebuit să fie scumpite încă de la data de 1 ianuarie. Însă scumpirea tarifelor la calea ferată este o decizie politică pe care numai guvernul în ansamblul lui poate să și-o asume, mai ales că nu discutăm de creșteri de 10% sau 15%, ci de ponderi mult mai mari de creștere, 70% sau 140%. Cât să fie trenul de aici până la Timișoara? Păi, depinde în ce îl socotim, dar... Dolari. Dar, spre exemplu, acum, dacă luăm așa scump, cum pare, se merge de la București la Timișoara cu un kilogram de brânză, da? Asta e, ca să luăm în echivalent, așa. Ori, cred că ne este clar la toți că o locomotivă nu consumă de aici până la Timișoara cât o vacă. Deci consumul e mult mai mare. Și atunci, ca să acoperim costurile, ar trebui să dublăm tarifele. Ia spuneți-mi, băieți ăștia, dacă ați avem cu sau legat de dumneavoastră în revista lor săptămânal. În ultima perioadă nu, dar le-am fost client ani de zile. Nu știu dacă există cineva care nu ne-a fost client, ca să spun așa. Bine, trebuie să recunosc că adesea cu simpatie, dar oricum... Dar sunteți un cititor de cați avem cu, nu? Sunt un amator de cați avem cu, nu numai un cititor. Nu, cititor, pentru că acolo spun la ei în casetă că cititorii lor sunt la fel de inteligenți ca ei cel puțin. Așa. De asta v-am întrebat. Ei spun, cititorii noștri sunt mai deștepți decât ai lor. Da, ai lor, dar nu se știe care sunt ai lor. Ai lor orice alt ziar. Clienții noștri și mai ales, poate fi citit cu multă plăcere dacă ai simțul umorului, indiferent în ce ipostază te prezintă. Asta e esențial, să ai puțin simț al umorului și reușești să te distrezi, chiar dacă te vezi acolo. Chiar dacă e pe seama colegilor. Interesant, pentru că mi-aduc aminte, l-au trimis pe domnul președinte Constantinescu pe vremea când nu era decât președintele convenției, l-au trimis după țigări
de m-am plictisit eu, îmi venea să mă duc și eu să-l mai ajut la țigări. Și vedeți că l-au făcut președinte până un alt. Da. Așa și cu dumneavoastră, ați văzut? Da. Câțeva Dacă am avut simțul umorului, am ajuns ministru. Ați ajuns ministru, da. Domnul ministru, eu vreau să vă spun că am fost, sunt obosit toată săptămâna aici, seara de seară, așa că vă las pe dumneavoastră să conduceți emisiunea de aici înainte. Ne puneți întrebări, ne dați subiecte, ne citiți din ziare. Noi suntem cu mine și vă ascultăm ca doi ziariști, cum să zic, democrați, așa. Dom'le, e dificilă chestiune, e mai ușor să conduci Ministerul Transporturilor decât să conduci o emisiune la care se uită câteva milioane de oameni. Deci aș lăsa-o pe seama profesioniștilor. Eu vreau să fac... Păi de unde profesioniști, domnul? Nu știți cu epurările astea politice că... Voi ați scăpat deocamdată, da? De unde e profesioniști? Nu știți ce se aude? Așa e cu epurările sau cu... Nu. Chestiunea cu epurările este absolut greșit prezentată, cred, în presă și... În Cațavencu, că i-au dat. Nu numai Cațavencu. Este epurare umană, mesi. Și alte cotidiene. Dar vă rog să vă aduceți aminte susținerile extrem de vehemente ale domnului Adrian Năstase și ale domnului președinte Iliescu, când la un moment dat au spus... Schimbăm toate cadrele, nu? Schimbăm toate cadrele de conducere până la nivel întreprinderi, pentru că altfel nu ne putem face politica. Ori, mergându-se pe acest principiu, au fost promovați extraordinar de multe rebuturi profesionale și manageriale. Și atunci aceste rebuturi trebuie scoase, pentru că dacă vrem să facem reformă, ea nu se poate face cu rebuturi, ci cu oameni capabili din punct de vedere profesional. Profesioniștii îi schimbați, nu-i schimbați? Profesioniștii nu. Vă pot da un exemplu acum. Spre exemplu, președintele Societății Naționale a Căilor Ferate este consilier pe UNR de Brașov. A existat o oarecare reacție când l-am numit, reacție... în cadrul alianței. Dom'le, ce faci? Ne aduci pe UNR-ul la putere? Păi ei au fost... Zic, dom'le, nici nu mă interesează ce culoare politică are președintele Căii Ferate sau orice alt director general din minister. Mă interesează un singur lucru. Să fie profesionist. Liviu, cum e purare? Humanum est. Adică? Da, deci domnul Băsescu a zis foarte bine. Deci înainte a fost o intoxicare și acum e normal o dezintoxicare. Dezintoxicare. Deci e foarte simplu și apoi este și normal că atunci când vii la putere să vii cu echipa ta. Deci chiar dacă uneori se exagerează și mai vii și cu nevasta sau cu fiul. Asta cu nevasta, cu copilul, o discutăm mai târziu. Dar în criza asta istorică de cadre e de înțeles să vii și cu căcel și cu purcel la... Domnul ministru, unde sunt, domne, cele 15.000 de cadre? De fapt, nu dumneavoastră le-ați anunțat. Nu. Dar ați văzut așa că sunteți în alianță. Ați văzut ceva de miile astea de cadre? Un cadru, doi cadre, trei cadru? Nu. Deci, n-aș face observații pe tema asta, însă e foarte clar că toate partidele din arcul guvernamental au reușit până acum să acopere cu oameni. Deci cu oameni, apropo de ce a zis Liviu, din teritoriu. Cu copil. Acum, rămâne de văzut cât profesionalism vor demonstra toți. În ceea ce ne privește însă, vă pot spune că având experiența guvernării locale și centrale de până în 92, nu ne-a fost destul de ușor. Aveam oameni deja trecuți prin funcții de prefecți, prin funcții de președinți de consilii, prin funcții de directori, oameni care au rezistat mai mult sau mai puțin celor 4 ani de opoziție, deci ne-a fost destul de ușor să-i identificăm, știind foarte bine cei care au trecut prin proba conducerii locale, care au confirmat că au valoare și care s-au dovedit mai puțin valoroși și atunci n-au mai fost numiți acum. Liviu, ce mai face domnul opoziția? Că au fost clienții voștri ăștia din opoziție de... Că tot m-am uitat la emisiunea ta de aseară, ca să spun, este în degringoladă, cum a zis domnul Brocan, și într-adevăr așa este. Adică nu se regăsește. De unde vă recrutați subiectele acum? Bine, și din opoziție că merită. Adică, noi, spre deosebire de guvernele care vin și pleacă, la noi sursele rămân. La noi sursele sunt apolitice, sunt profesioniste, sunt plătite și rămân, pentru că sursele dau informații indiferent de ce regim vine la putere. Da. Deci asta e limpede.
cu Victor, despre opoziția, cât despre opoziție, că m-ai întrebat de opoziție. Acum sunt într-o situație destul de precară, ei nici nu știu ce să facă. După cum ați observat, s-au dus la Consiliul Europei să plângă, s-au dus la Strasburg să cupâra și s-au răzgândit la ușe. S-au dat seama că era ușa închisă când se pură. Deci nu știu ce să facă și probabil că nici în următoarele decade, ca să spun așa, nu cred că se vor regăsi. Adică tu crezi că în decada mărțișorului nu își vor reveni? Nu știu câte femei au un partid, nu prea, deși sunt un partid al democrației sociale, ca să zic așa, dar în orice caz nu-i văd bine. Da. Suntem într-o televiziune, s-au făcut schimbări în televiziune, practic de aici s-a plecat cu epurările politice. Că acolo, de acolo a plecat tot scandalul epurării politice. Spuneți-mi, în caracterizația pe doamna Alina Mungiu Pipidi, în 2 minute. Deci, indiferent pe pe cine aș supăra, trebuie să vă spun că sunt un admirator al agresivității doamnei Alina Mungiu în susținerea punctelor de vedere în care crede. Deci, din acest punct de vedere, aș spune are simplu, aceeași manieră de lucru ca dumneavoastră. Aș spune simplu, deci eu privesc în primul rând ca analist politic, nu pot eticheta ca manager pentru că nu știu care au fost condițiile în care a luat decizii în televiziune, dar ca analist politic îmi place foarte bine, așa trebuie să fac un om care conduce. Dacă vrei să conduci, dai cu pumnul în masă. Având însă întotdeauna grijă să ai masă sub pumn, că s-ar putea să n-ai masă și atunci îți dai cu pumnul în genunchi. E o chestiune esențială în actul de conducere. Se pare că la televiziune doamna Mungiu a avut masă în mod categoric în care să dea cu pumnul. Da, cred că dă dintre aia mică cu trei picioare. Totuși aș vrea să... Vă place nouul jurnal? Mi-ați spus... Nu, numai o clipă. Mi-ați spus să o caracterizez pe doamna Mungiu în câteva cuvinte și o caracterizez ca analist politic. Inteligentă, agresivă și extrem de pătimașă în punctele dânsei de vedere, chiar și atunci când poate nu are dreptate. Ca și dumneavoastră. În ce zodie sunteți, domnul ministru? Scorpion. Scorpion, deci mușcați chiar veninos. Nu-l cunosc. Cum nu-l cunoșteți? Nu-mi că e directorul spune... televiziunii. Nu, nu-l cunosc ca personaj în postura. Vă place jurnalul de la TVR? A început să fie mai de tip ProTV. Deci este evident că se încearcă ceva, dar cred că televiziunea română n-ar trebui să încerce să copie ProTV-ul. Ar trebui să facă altceva, pentru că în mod cert nu va reuși să copie ProTV-ul sau chiar dacă ar încerca să facă un observator ca la Antena 1. De asemenea, n-a reușit să-l facă. Bă, trebuie stilul televiziunii române, nu trebuie să copie. Liviu? După cum am scris în ziar... Păi n-a citit nimeni, spune la televizor acum. N-aș vrea să spun tirajul Academiei ca să avem cu... Te rog să spui. Să nu te complexezi. Te rog să spui. Păi câte tipăriți voi într-o săptămână, eu tipăresc în 2 zile. Da, spune-l. Hai să... 120.000. La multe numere, nu? Mulțumesc la fel. Așa zic. Deci, după cum sunt sub una din pozele și lui... Și cumpărați Stregule, fiecare câte 30.000? Nu, dar chiar am o afacere să vă propun, domnul Băsescu, să cumpărați pentru Intercity-uri câteva ca să avem cu... Păi, cu să mai înveseliți pe oamenii aia care vor da 140% cu Intercity-urile nu circulă nimeni. Bună, el a vrut să zică că le dă gratuit, deci puteți să le luați. Așa. Da, deci, mai bine le punem pe avioanele taro. Și asta e o idee bună, pentru că cel puțin... Jumătate din ei s-ar arunca. Nu-ți dai seama când te înfigi în pământ, ca să zic. Citind Academia ca ta. Ești drăguț cu domnul ministru aici, da. Deci, sub opoza directorului televiziunii române, Stere Gulea este caracterizat ca regizorul care a pornit la o vânătoare de vulpi cu o frumoasă femeie de Mungiu Terrier. Deci, cred că o caracterizare mai bună nici că ar fi. Într-adevăr, da. Asta va ieși, da, cred că e ultima deci, dată. Ceea ce se întâmplă în televiziune, eu mai aduc aminte că Răzvan Teodorescu a spus primul, într-un moment de... Și ultimul, probabil. Sinceritate, într-un moment de sinceritate cu care cocheta de multe ori,
că în televiziune cam 80% din oamenii de acolo trebuie înlăturați. Deci, deci în televiziunea română ar trebui cam vreo 5-6 oameni ca domnul Băsescu, ca să zic așa. Pentru că... ca să facă destituiri în bloc. Dar evident că nu se pot face chiar așa de multe destituiri, să lași o jumătate de televiziune peste noapte în stradă. Dar ce se întâmplă în televiziunea română este un lucru bun, cel puțin din punctul de vedere al faptului că o reformă se face cu oameni noi. Iar în televiziunea română, după cum bine știți, și e bine să nu mai spunem numai pe holurile televiziunii, acolo au fost oameni care au îmbătrânit, au, cum să spun, au, de la gradul de locotenent au ajuns la gradul de colonel. Dar e ascensiunea firească, română. Ce vrei să fie degradat? Este ascensiunea. Nu, dar spune-mi ce părere ai... Chiar și la excepțional, la revoluție și așa mai departe. Ce părere ai de schimbarea lui Șoloc? Și te întreb lucrul ăsta de ce? Pentru că eu mi-aduc aminte, pe DSR-ul, dacă întrebai pe DSR-ul înainte de alegeri noiembrie, spunea că Șoloc era singurul care nu făcea, care nu știu ce s-a opus tot timpul. Lucrul ăsta ți-l vă spune și acum. Scuză-mă că te întreb, Marius. Poți să mă întrebi, Tu cam de câte ori ai crezut pe DSR-ul? N-are importanță cât am crezut pe DSR-ul, dar am auzit din foarte multe surse asta. Mă rog, dar n-are, cum vezi chestia asta așa cu ce a spus pe DSR-ul? Că a fost minciună, că a fost adevăr. Eu nu cred. Deci eu nu cred că Paul Șoloc a fost un indisciplinat în regimul Iliescu. Eu unul personal nu cred. Domnul Băsescu? Știu că erau mai multe găști acolo, evident. Erau. Adică sunt mai multe unități, ca să zic așa. Mai multe culori, ca și la infanterie, transmisiuni, deci evident. Da. În ce mă privește, trebuie să recunosc că eu sunt amic cu Paul Șoloc și așa că nu fac comentarii ca foarte bine, bravo. Hai să trecem la o chestiune tehnică, cu toate că la ora asta chestiune tehnice, dacă vreți trecem. Chiar în conferința din această seară, premierul României, domnul Victor Ciorbea, zicea, a spus, cred că datele vin de la dumneavoastră, în fiecare zi SNCFR-ul pierde 3,4 miliarde de lei. Deci în fiecare zi. Da, da. Aici sunt banii pierduți numai datorită nescumpirii transportului sau sunt și alte cauze? Deci pe Societatea Națională a Căilor Ferate a încheiat anul 1997 cu 96 cu pierderi cumulate de 2700 de miliarde. Uh-huh. Pe prețurile de până la 1 ianuarie, calea ferată română avea o pierdere zilnică, numai în exploatare, de peste 2 miliarde. Creșterea prețului la combustibil, cumulată cu mărirea tarifului la calea ferată, a adăugat la cele 2 miliarde încă 1,4 la 1,6 miliarde zilnic. Deci pierderea zilnică a Societății Naționale a Căilor Ferate la aspect, și pe în momentul de față ziarele, da? Este 3,4 miliarde, corect. 3,4 la 3,6. Și nu e nimic de făcut până când se va scumpi transportul pe calea ferată, nu? Nimic de făcut, stăm și admirăm creșterea. Spuneți-mi, domnul Băsescu, dacă erați prim-ministru, ce măsuri luați până acum? Îl puneți într-o situație dificilă, pe domnul. Dar ce să facem, domnul? Nu mă împiedică condiția de ministru să spun că la 1 ianuarie aș fi dat drumul la toate tarifele fără excepție și în același timp la cursul monedei naționale în raport cu dolar. Liviu, ai făcut la fel? Ca prim-ministru? Vreau să spun că domnul Băsescu, oricum, cât va trăi domnul Roman, nu va ajunge niciodată prim-ministru. De ce? Dacă o să ajungă domnul Roman președinte, de ce te grăbești? Da, uite, e o chestie la care nu m-am gândit. E un lucru pe care cred că nu m-aș pricepe să-l fac. Cel mult funcția de ministru al transportului. Să știți că eu nu. Lunii seara l-am invitat pe alături de domnul Ion Cristoiu pe domnul Peterănu și o să-l întreb dacă o să ajungă președinte, dacă o să ia măsura asta să vă pună prim-ministru. Așa că cred că ar face o mare greșeală. Spune-mi, dacă ai fi prim-ministru totuși, adică nu mi-ai răspuns la întrebarea asta, ce măsuri ai fi luat? Dar spune-mi bâlbâierile guvernului care l-ai văzut până acum, care ar fi ale? Nu, deci... Că domnul Bățescu e mai greu să le spun. Bâlbâieli sunt, în primul rând că nu prea s-au dumirit unde au intrat, ce au găsit prin sertare, cine e șeful de cabinet, cine e secretar, așa al cui e computerul.
Asta e limpede și păi să vede. Computerul e al guvernului trecut, oricum. După cum știi, a fost vestita gafă cu datoria externă a României. Da, care... Au calculat, l-a dat greșit la un calcul acolo. Da. Mă rog, deci bâlbâieli sunt și sunt destule. Probabil că sunt și multe lucruri de culise pe care e, nu știu dacă e chiar oportun să le discutăm aici. În sensul că sunt și presiune ale Fondului Monetar Internațional, sunt presiune ale străzii, sunt presiune ale sindicatelor. Deci, oricum, guvernul este într-o postură de beduin între cele șapte cămile. Deci e greu să iei o decizie foarte... Așa. Dar ca să cred majoritatea oamenilor și economiștilor și chiar majoritatea miniștrilor transporturilor din România, într-adevăr, cea mai bună soluție este liberalizarea rapidă, ca să nu ne trezim că ni se îngroașe ceafa ca la Bulgaria. Deci ne-am întors de unde am plecat, domnule, la tăiarea cozii dintr-o singură... Sigur că da. Sigur că. Aici eu... Dacă sper că spuneți ceva interesant, domnul ministru. Uitați ce... L-ați întrebat pe Liviu. Da? Mi s-a părut că a terminat, dar oricum terminat. Era exact în... Ele termină, da. Era exact în subiect și... Vă rog. În 91 mi-aduc aminte căutările, ne întrebam cum e mai bine, că nimeni n-a mai trecut de la... comunism la de la o economie centralizată la economie de piață. Atunci ne întrebam cum o fi mai bine și erau tot soiul de păreri. Că brusc, că pe etape. Noi am fost adepții soluțiilor rapide, guvernul roman, în orice caz. Guvernul Stolojan a temporizat puțin lucrurile pentru că avea și un mandat limitat. Și cei dar... care au dat jos guvernul roman, tot adeptul soluțiilor rapide au fost. Dar acum nu mai există dubii. Deci este evident că Ungaria, Polonia, Cehia, Slovacia au reușit pentru că au făcut o reformă rapidă. Reforma, sunt tot sunt foștii comuniști la putere. Reforma între... Nu, ei au luat puterea după ce opozițiile au făcut reforma. A, deci au venit pe un teren de deci au venit după exact. Ce a venit dreapta la putere. Exact, sigur. Întâi au trecut prin dreapta. Noi am fost pe un stânga sau centru stânga de la bun început. Și a venit dreapta. S-a demonstrat, este limpede că cine face reforma treptat, ușor, ușor, își consumă resursele și reforma nu face. Uitați-vă la noi, uitați-vă la Bulgaria. La Bulgaria nu vreau să mă uit. Mai nu, dacă mai întârziem cu măsurile de pereta Europei. Da, dacă mai întârziem cu măsurile radicale pentru intrare într-o economie de piață, în 3 luni suntem mai rău decât în Bulgaria, pentru că inerția industrială la noi e mult mai mare. Noi avem 23 de milioane, nu... Noi suntem mai dreacu, să zice că iau ceafă lată. Deci, noi, mai noi dacă nu o soluționăm foarte rapid, avem perspective să... Vă spun eu că noi murim de foame și tot nu ne lăsăm. Liviu, spune 3-4 miniștri care îi pune la gazeta de berete a cabinetului Ciorbea. La insectat. Deci, i-am pus deja, deci nu pot să spun că dezvolui acum câteva antipatii de ale mele personale. Deci, un Spinanu... conduce deocamdată cu acea renaționalizare așa. Aia cu alinierea, nu cu scumpirea, cum ți s-a părut? Cu alinierea, nu cu scumpirea, da. Ai Tim Văcăroiu, da. Indiferent cine a spus-o, nu știu, dar da. E Tim Văcăroiu pe locul 2, cred că vine ușor din urmă sau ușor? Ușor vine domnul Ciumhara. Mai ales că am auzit o declarație în seara asta, nu știu cât de bună să o iau. Am înțeles că Ministerul Finanțelor a refuzat mărirea alocației pentru bolnavii din spitale. Sau probabil că a discutat-o, nu a aprobat maximul de și locul alocație. 3 și medalia de bronz? Locul 3 și medalia de bronz ar fi Călin Popescu-Tăricianu. Ești drăguț, adică... Călin Popescu. Mai sunt. Și locurile se pot schimba de la o zi la alta. Adică evenimentele politice sunt atât de rapide. Constat încât... că încă nu sunt pe podium. O să mă străduiesc. Păi nu, dumneavoastră sunteți pe podium ăla adevărat, nu la gazeta de perete. Aici era vorba de gazeta de perete. Da. Am cam terminat toate subiectele. Acum, eu, cel puțin, acum vă rog pe rând să luați câte un subiect fiecare. Da. Ce vreau să întreb... Cineva spune din regia de mine, zic că nasol. Da. Pe domnul Băsescu vreau să-l întreb că l-am văzut că în România Liberă, pe o pagină întreagă... Liviu, stai o secundă, nu vreau să discutăm despre asta.
pentru că nu este de față domnul Băcanu și nu e corect să exact, vorbim de asta. Exact, asta era și intenția deci mea. Este, să... Domnul Ciorba a fost de față? Stai puțin. Care? Domnul Ciorba, că am discutat despre... Asta e un conflict despre... care este... Despre România. Nu, asta, e evident asta este un conflict între două între persoane. Între două persoane, cum să spun. Adică am vorbit și de domnul Iescu. Conflict între două persoane pe care... Citesc cel puțin 150.000 de cititori zilnic, da, asta aproape zilnic. Eu probabil că dacă nu o să reușesc eu la în altă parte, dar eu sper să reușesc săptămâna viitoare să-l aduc și pe domnul Băcanu în studio să stea față în față și într-un dialog civilizat să nu depășească limitele sau... Eu asta deci... nu garantez. De ce? Să vii la cap? Deci vă e frică de domnul Băcanu, să înțeleg. Eu nu, nu garantez că o să fie neapărat civilizat. Nu, no, civilizat, no, civilizat în ghilimele. Trebuie să fie. Da, mă rog. E un conflict și de asta, te rog să nu vorbești despre asta. Deci n-ai niciun subiect, domnul... Aș avea o singură observație, deci în mod categoric n-aș discuta conflictul meu cu domnul Băcanu în chiar absența dânsului. Însă, public, tot nu pot să nu spun că, deși de fiecare dată am încercat un drept la replică, niciodată nu mi l-a publicat și n-a acceptat să fie publicat. Să spuneți asta că oricum s-a scris în altă parte asta, dar ați vrut să o întăriți încă o dată. Da, și profităm că... Deci alt subiect, subiectele numai. Zilei, ca să spunem așa, știi cum, întoarcerea regelui în țară, NATO. Deci spune sunt subiecte destul de... Iliescu, fără regele pâinea în țară, se va scumpi cu 50% de la 10 februarie. Sunt o groază de subiecte, nu? Păi lasă duc așa să le citesc din ziare, sunt și eu bun. Zii ceva despre ele, de vorbă, suntem toți ce buni. Să dau verdicte, e bine zii. Sau nu e bine? Sau da, zi de lege, Iliescu afară regele în țară, zi ceva. Da, bine, e și normal, că cred că e de bun simț, este un lucru de bun să fie, simț. Să fie primit și nu... Deci venirea regelui în țară este un lucru care în sfârșit redevine un lucru de bun simț, acest subiect. Da, da. Pe care știm, nu discutăm acum despre domnule, monarhie. Apropo de chestia asta, Ion Diaconescu dezminte știrea privind iminenta sosirea regelui în țară. Deci dezminte știrea privind iminenta da. Deci ea este într-un viitor apropiat. Domnule, iar ne legăm de cuvinte, iminenta, alinierea. Și chiar o politică trebuie să... Știrea privind iminenta sosirea regelui în țară e o simplă șușoteală, spune domnul. Șușotel de la Washington. Dar, sincer să fiu, eu nu înțeleg de ce venirea regelui Mihai, în momentul de față, exact, mai reprezintă un eveniment. Este un cetățean care vine în țară cu o viză pe care o poate lua pe aeroportul Otopeni ca orice cetățean. Nu, dar un eveniment, dumneavoastră probabil credeți numai cum deraiază un tren, dar de-aia nu credeți. Cum să nu fie un eveniment, că până acum n-a fost lăsat. A fost o singură dată când nu l-a mai lăsat. A venit, vă rog să vă aduceți aminte că a fost trecut și pe sub Arcul de Triumf. Da. N-a fost trecut. Arcul de Triumf s-a depărtat nițel și a trecut pe deasupra lui. Da. Păi, cam asta e. Mai aveam timp de emisiune, dar dacă nu mai aveți nimic de spus... NATO, dacă vreți să... NATO. Spuneți despre NATO. Eu l-aș întreba pe domnul Băsescu din perspectiva Ministerului Transportului, care sunt sigur că are strategii. Are strategii de intrare în NATO, deci... cu trenurile și cu vapoarele. Domnul ministru, intrați, domne, cu... Rapidul NATO. Sau mai bine spus, cu rapidul sunt convins că... Cu infrastructura pe care dacă... avem la căile ferate, nu cred că intrăm așa de ușor în NATO. Pentru că trenurile nu pot depăși 100 de... NATO e o chestiune care nu ține de mine. Ba, depășesc 100 de kilometri la oră pe destule troșoane, dar mai trebuie făcut mult. Intrarea în NATO e o problemă care nu e a mea, e a Ministerului de Externe, a Ministerului Apărării și abia a domnului președinte. Și a devenit o chestie ca fotbalul și OZN-urile. Da, iar discută toată lumea. Însă vă pot spune sigur că Rapidul joacă la titlu în campionatul următor. Cu cine vorbiți? Nu știți cu cine vorbiți, adică că am îndoi amândoi campionatul european, domnul Băsescu. Obiectivul este titlul la Rapid. Deci Rapidul intră în Europa, sigur. Nu să vezi cu Liga. Butoiu să intrați în Europa. Butoiu de la Faru, să știi. Fost de la Faru. Ceea ce e rău. Asta cu fotbalul. Spuneți-mi ce faceți în returul ăsta. Pe ce loc ieșiți? N-are importanță. Pregătim echipa pentru câștigarea campionatului. Ca și la NATO, n-are importanță pe ce loc. Probabil să intri. Spuneți-mi 3 fundași de la Rapid. Da, cine mai știe la ora asta? E o bulibăjeală în vacanța asta? Deci nu e... Să vedem Sichitiu cu ce vine din Italia acum. Da, cu ce să vină? Vin cu... E greu de recitat echipa Rapidului acum. Cu Boni Bon, cu spaghetti, cu ce să vină? Ce crezi că vin cu ceva? Da, deci nu intrăm cu Ministerul Transporturilor. Nu, dar cu Rapidul intrăm în Europa. Dar cu Academia, că ați avem cu Intern Liviu.
Cum? Cu Academia, da. Cu Liviu. Am intrat deocamdată, după cum bine știi, Ministerul de Externe a făcut abonamente tuturor ambasadelor. Deci acum nu se va mai trimite în colet pe lângă gemuri și slănină la ambasade pentru a fi tras la Xerox pe sub mână, cum se făcea în regimul de tristă amintire. Păi și ăla dinainte de ce mai era, dacă ăsta era de tristă amintire? Foarte tristă. Ăla e de tristă amintire, mă. Dar, deci, odată am intrat în NATO, deci contractul a început să se dereuleze. Ambasadele, cred că acum și primesc ziarele Academia Cățamencu. Ce să-ți spun? Avem o organizație de monitorizare a presei care a intrat în Europa, sau chiar în America a intrat de pe vremea regimului burghezo-moșiliesc. Așa ați avut voi impresia, dar mă rog. Și, în general, noi, după cum știi, o mergeți înainte. Mergem înainte. Da, vreau să te mai întreb de Cățamencu. Care este clientul vostru numărul unu acum la Academia această oră? La această oră la Academia Cățamencu. Da, a fost un subiect pe care l-am discutat după alegerile din 96 și proporția, dacă înainte de alegerile din 96 proporția putere-opoziție era cam de 10 la 1. Cam 75, de 10 la 1. Am zis la 25, dar mă rog. Da, uneori și 7-3, ca să spun, și uneori și chiar mai mult. Acum este cam de 6 la 5, să zic așa. E cam de 6 la 5. Ar trebui un 7-6 ca să se termine. Nu, deci 6 opoziția și 5 putere. Dar clientul, zim clientul. Numărul 1, nu cred că avem un client, nu mai avem un Iliescu al nostru, era bun Iliescu, de era bun, da. Spun, dar cred că nici domnul președinte Constantinescu nu o să ne dezamăgească. Da, trebuie să să oprim aici prima parte a emisiunii, urmează știrile de la miezul nopții ale Antenei 1, pe care vă rog să le urmărim în continuare, după care vom reveni cu milionarii de la miezul nopții după știri. La miezul nopții.